Bine v-am regăsit! Încă o dată la Road to 6.000 de euro, să vedem dacă reușim. Până acum mai trebuie încă 5.975,12 euro să facem. Hai să vedem ce s-a întâmplat în ultimele game week-uri. Asta e în direct, dacă vreți să vedeți și voi. Hai să vedem aia în direct. Acum, Under 23, am speranțe enorme, enorme, mai mari decât mine. Am 99 și Life Pedri 72. Dacă nici acum nu iau o carte decentă. 50 de euro în sus. Mă enervez. Nu. O iau cum va fi. Să sperăm. Am șanse foarte mari, realistic vorbind. Davis poate face foarte bine, Pandur poate face foarte bine. Maia e foarte bun. Deci eu sper într-un, și dacă n-am avut noroc, Pedri o pornit de pe bancă, logic. Dacă am avut noroc, o da gol. Pandur, sper să facă bine un 60-70, dacă îmi face Pandur un 70, Davis foarte probabil poate da asisturi, e omul care da asisturi și ăsta dacă face un gol iar un 70, avem până acum 171 de puncte plus 140, 210, 380, n-ar fi rău, ar fi un tier 2, poate chiar un tier 1, pentru că acum se dau mai multe premii ca să sărbătorim, deci nu că se dublează premiile, ei două cărți. Dar, practic, game week-ul ăsta, dacă înainte dădeau premii de la locul 1 până la locul 2000, acum dau de la locul 1 până la locul 4000 din câte am văzut. Bun, să vedem ce am câștigat noi la turneul trecut. Turneul trecut, noi am câștigat în felul următor și dacă puteam mult mai bine, pentru că am avut o echipă fenomenală, am făcut și 366,51 de puncte, nu-i rău, 470, locul din 12.735, nici asta nu-i rău. Bun, America, locul 101, primii 60 câștigă carte, eu nu fac parte dintre ei, păcat. Și noi am câștigat cartea respectivă. Haideți să vedeți voi. Un tânăr atacant de viitor care îl țin și nu-l vând. Deci tot rămânem la 5.975,12 euro care trebuie să-i facem. Jordan Carillo. Acum o zi mi-a dat premiu. Să vedem acest game week. Sper în bine și mergem mai departe. Ne vedem în următorul episod. Dacă ești interesat să vezi totul despre Sorare, să știi despre Sorare, hai pe Telegram. Dă un subscribe la canal, o să vin cu noutăți, chiar o să fac alte turnee, acum avem unul în curs, când se va termina, va fi altul, trebuie să termină în game week cu 350, e cam târziu ca să te bagi acum, pentru că alții au făcut puncte multe și tu ai fi cam în spate, dar dacă vrei, fără nicio problemă. Avem un canal de Telegram, poți să vii pe el, te aștept. Suntem acolo câțiva prieteni care povestesc între ei despre cum funcționează, ne ajutăm între noi, reguli noi, chestii noi. Îl avem pe Robi care ne zice despre jucători, să vedem care e bun, care nu e bun, cât costă, cum nu costă. Și da, vă aștept și pe Telegram, și pe YouTube. Dacă îți plac genul de videouri, te rog frumos like și subscribe. Vă aștept în următorul video.